Faceți ca o tărincă. Da, salutare tuturor, sunt Raj, pentru să un episod de Minecraft împreună cu Alex și cu Gabi. Nu mi-am mă niciun skin de femeie, ce ai? Nu. Mi-a luat un alt skin mai frumos. Nu ăla de femeie. Dacă l-aveai pe ăla. Da, mă! Nu se uita niciun copil. Ba, chiar nu o să uitau. Unii. Numai adolescenții, băi. Da, mă rog. Hai să ne facem, Până-ți lua armura pe tine, că apoi... Da. Apoi nu mai. Doar spune pantaloni și ce spui tu și... Nu mă, că era acolo. Nu are nimic pe. Știu și eu, că am văzut și eu. Dacă era Mia Khalifa. Îi păstrezi? Nu. Îmi place ăsta al meu din Ninja Low. Ia mă, ia uite la mine, băi, ninja. Mucea. Stai mă, să fac unerte. Eu săr cu... Că după... Ia mă, ia uite. Facem mai? Ce mai facem? Yang-yo, ia uite de la mine, Yang-yo. Am negru, stai așa, băi. Da, mă. Ia, are semnul ăla, Yang-yo. Da, mă. Yin Yang. Yang-yo. Arzi tare. Săr cu pumnul la tine, ia uite. Bă! Scuze din greșeală. Suseam go, mătii. Am vrut să testez ceva. Da, reflexe, ce pula mea. Ce damage am la pumn? Niciun. Nu. Nu. Câte inimi îți iau dacă îți dau un pumn de șaonire al meu? Jumătate inimă. Da? Da. Hai mai Sau încerc chiar o nu. dată. Dacă știi că critica, nu. Ia bă piatra înapoi, băi, și mănâncă, bagă. Bă, Băi, de seară, bă, la magazinul ăla, cum vorbea aia acolo. Ce analfabet erau acolo atunci? Erau analfabete. Eu, Și a zis Alex, yo. Hai, facem casa în copac. Da? un crack? O facem? Da, mă. Bă, dar toți trei ne chinuim, da? Bă, dar toți trei, da? Da. Da, mă. Ok. Gabi, vină cu să fac o sabie. Tu te joci de mâncare. Da, păi asta vreau. Politicule, Ia. de aici. Fii serios acum. Fii serios. Și da, Hai mă, tata, taci. fii serios. E mă tu pe lemne. Du-te. Alex, intri și tu odată. Da. Dar niciun animal nu găsesc, bă, frate. Caută. Percosule. Nu găsesc. Te ajută Alex. Da, bă? Da. Hai că... Nu, Alex, mă ajută pe mine la lemne, da? Că trebuie să facem casă în copac. Și ne trebuie o grămadă de lemne. 6 stacuri de lemn neprelucrat. Ne trebuie. Tu 3, Alexe, eu 3. Da. E perfect atunci. Să începem. N-am cu ce să te. Îți dau eu topor. A intrat Alex. Nu pot să-mi schimb make-up până și nu. O, mă, că e frumos numele ăsta. Nu, ziceam așa că... Mie îmi place. Știu, dar zic așa că te... Eu vreau să-mi iau numele ăsta, dar nu pot. Vreau să mă mult. Da, mă. Nu mai tare numele. Da, mă. Tare numele, bă. Ce nume? Nu crede. Ce nume? Ăsta care l-am eu acum. Ce? De care? De ăsta așa wac? Wac? Bă, dar... Ăsta... Doamne, stai așa. Wac? Zi. sau Wac, da, Bă, wac. dar niciun animal, bă. Nimic. Să nu-l tai pe ăsta mare de aici. Nu. Axel, Alex, să nu tai copacii ăștia mari. Decât ăștia Dar mici. suntem pe zombie, nu? Da, normal. Ia, un creeper ziua? E prima zi. Nu e. Eu îl văd că e chestii său. Da, în arde el. Păi da, este la umbră. Nu e creeper. Nu? Nu e niciun animal, bă, frate. O fi venind Ion pe lumea asta. Și fi mâncat tot. Niciun animal, bă. Eu să murim de foame. O să trebuiască să ne mutăm. Ia. Păi durează câteva ore numai să filmezi un mai mare de episod. Da, chiar așa e. Nu pe bune acum. Îți zic. Aici stăm, nu mai mutăm, gata. Aici Nu stăm. mai ne mutăm, doar să găsim animal. Dacă vrei clay, știi unde faci? Unde faci jos de? Nu mă, că ai tu aplicația aia care... Nu, de asta e clay, zic. Clay? Clay, da. Pentru ce ne trebuie nouă clay? Dacă vrei. Nu
Nu știu cum se fac, știu unde se găsește. Sub apă. Într-o baltă. Într-o baltă te uiți și ai ceva. Faceți mă voi cu căi. Nu folosi ca, faci cum ar fi lână. Am făcut să mă o casă uriașă, Da. cu acoperiș excelent și în ea am făcut vreo 12 camere am avut în casa aia. Ei, și în 10 camere am avut numai ferme. O fermă de cartofi. Am luat în camera aia cartofi, sugar, mai multe. Da, ferme, da, se simt. Nu? Și... Nu, că am găsit, Planta mai multe. Și era super tare. am găsit 2 copaci. Era lângă junglă. Am găsit un copac. Bă, dar în junglă nu m-am jucat eu de mult. În junglă? Da. Da. De mult nu m-am jucat. Puteam să faci. Cum? Puteam să Știi tu, în faci. sine. Dați mari cu paci. Păi, Și asta e și bine. Pe asta sună Nu să... dau nimica. E chinui câteva ore la un episod am arătat. Și Nu apoi- chiar. Păi nu de asta, că așa ți iese 5 minute. Deci tu să ai vreo 10 ori să-l filmezi. Da, că facem mai porcării. Păi da. N-am găsit. Întoarce-te, bă. Să nu te pierzi. Cine? Avem și cave aici, avem și cave aici lângă casă. Mamă, cât e mare cave-ul ăsta. E mina asta. Dar ce skin are Alex? Nu mă vezi? Unul de Bă, mine. aici, uite-te. Nu, gata, am avut și eu. Atunci când mi-am pus eu skin-ul la Alex. Și mă urmărai tu. Dar unde e, mă? A, aici. Unde e cu furnalul? A, uite. Un stack și 29 am strâns, ești nebun. Eu am un stack și... Gabi, să nu tai copacii mari. Ăștia, cu mai multe lemne. Ia care? Vino Ăștia încoa. mari, ăia înalți. Ia, arată-mi unde. Vino mă încoa. Arată un copac. Da, ăsta de ce? Nu mă unești tu. Ăsta de aici mare, ăsta mare. Să-l dai? Nu! Cum apuc? Nu! Să nu-i tai de ăia. De ce? Păi, Pentru că aici ne facem noi casa. păi ce, e încăcat de ăsta mic? Cum dracu ți-o faci casa? Pe el? Păi, Ce vrei casă pe el? Nu în el. Fă-ți tu casă, mă, nebunule. Eu am arătat un... aproape jumătate. Uite, avem și lava aici, avem și cărbune, avem și apă. Într-o mină aici, așa. mor să fac cu baie, leavă. Nu, du-te. Du-te. Nu, nu. Lasă, că nu scăpați de mine așa. Bine că tu vrei. Păi dacă tu vrei să te bălăcești. Nu, nu. Pun și eu la proiect ăsta. Faci ce vrei. Am pus și eu la proiect un copac. Da, Cine bă. vrea? Eu. Luați, mâncați. Nu mai am topor. Mă să-l fac altul. Nici nu vreau. Nu mă să-l fac altul. Vrei și tu să-ți Uitați-vă. fac? Uitați-vă, fârnat. Ce ai făcut, mă? Ai prăjit copaci. A, de capul tău, Gabi. Uitați? Am pușcă-ți, da, normal că m-am uitat. Ce ai făcut? Nu mai tâmpeni. Ia. Tu ai căpăcii. Mamă, cu ce râs are. Deci mereu când facem videoclipuri de-astea, încearcă să nu râzi, Da? Asta eu râd de la râsul lui. Râsul lui mă face să râd. Bă, ăsta, Alexe, vezi că aici unde sunt eu un topor. Bă, stifriticule, dă jos, mă. Bă, pune-l jos cu ăsta, cu topor, Gabi. Pune-l jos. Omoară-l Stai dacă să-mi nu iau ți-l dă. merele, stai Dacă, să-mi iau bă, merele. dacă Hai, nu ți-l dată, dă, dă-l. bă, dacă nu ți-l dă, omor. Hai, mă, dată. Stai să-ți dau un... Ia! Spiriticul. Doamne, indian, dracu. Ia, drept. Ce-a făcut, Alexe? Din părerea dacă îl luam încă o dată. Apoi nu te omoram noi doi? Și Da, tot chiar. îl dădeai jos. Că prindeai tu, mă. Da, fă. Ia, prinde-mă. Filiticul drept. Hai, bă, prinde-mă. Și filiticul dracu. Mucea, sifiliticul. Bevali, taci. Prinde-mă, bă, sifiliticule. Sugi. Nu poți, bă. Bă, nu acum așa pe filmare. N-am zis, n-am jos. Dacă ăsta face ca sifiliticul drept. Mărește-mă. Uite cine e sifiliticul drept. Lasă-mă, mă, lasă-mă. Uite, încă un măr, bă, dar a venit lozul, a venit sezonul melelor, mă. Da. Ce drept vrei? Câte ai răși? 2 stacuri și? Aproape 2 stacuri. Eu și eu la fel, că eu am 41, tu? 51. Da. Un stac și Da, nu 54. că ai un stac, că da și eu. Mai avem puțin și facem. Încă un stac mai am. Simplu. Și eu la fel, mă.
Cât ne-am luat? O zi întreagă aici. Păi să... Pe joc, în joc, o zi întreagă. Da. Păi dacă stăteam noi o zi întreagă, umpleam 10 chesturi cu... Nu chiar 10, pe asta ne înțelegeram. Bă, un Vreo 5 chesturi plini de stacuri de neprelucrat. neprelucrate, da. Mă, bă, făceam la lemne de... Nu mai trebuia un an de zile. Făceam o cetate. Știu. Pentru o cetate n-ajunge la mine. Păi... Ce n-ai pe mine, frate? Mă nimisi omor. Păi dacă ne-a luat vreo 10 minute numai să strângem... 2 stacuri. Și eu mai am câte, mai am câte. Mă place, bă, ți-am plantat eu? Ce ai plantat tu, mă? Încăcat. Da, încăcat. N-am făcut el nimic. Tot. Nu am făcut toată treaba. Uitați-vă acolo, mă. Au. Uitați-vă la ce și la furnal. Ce cura mătii de schelete. Nu vreau să mor acum. Dacă mai N-am ce să mă. nu v-ați uitat, mă, aici, n-ați venit la ce și la furnal. Nu mă. Am 2 staff. Bă, ce mâncăm că nu mai pot. Ia veniți, mă, aici. La ce Nu mai pot în joc. nu place? Aproape nu mai pot să fug. Eu am full. Mi se duce Eu și... nu, că m-a atacat scheletele. Și pe mine mă atacă scheletele, Stai, mă, mă. că am eu ceva de la de aici. Bă, pic, vină ca. Și pe mine mă atacă proștii. Nu, un zombie. Am vrut să fug după Aoleu. schelete la orizont. Vine încoace după mine. E, și ce dacă vine? Să te Se omoare. îndreaptă înspre casă. Au! Schelete. Unde? Mă lovea pe mine, m-a lovit pe mine. Și zombie. Hai că te apăr și eu, Rareș. Thank you, Gabi. Da. Am omorât pe ăsta, mai am scheletele, mă. E la mama naibii, Gabi. L-am omorât. Ce s-a întâmplat? Ce m-a aruncat sus? M-a aruncat mama naibii unul sus. Cineva. Scheletele. M-a aruncat ceva. Ți-a Ai scheletele. plantat și tu a câțiva mărți de copaci. Uite mă, scheletele. Gabi! L-am omorât. Bă, mai e unul după mine! Unde? Bă, În spate pe tot vine. Da, stai că mă duc pe el. m-a aruncat ceva foarte sus. Eram aici sus. Schelete, mă. Ce M-a e aruncat altceva? foarte sus. Da, ce altceva, drag? A, tu îl tai pe ăsta? Bine, Da, eu îl vreau pe ăsta. nu știu. M-am dus de... Bă, iară schelete, mă! Dați peste tot, da. Uite că și eu. Uite-l, mă, Gabi! Da, hai că nu mai am ce să fac acum. Păi ce, dacă nu te duci pe el? Păi dacă nu te duci pe el, frate. Mă duc acum, tu în gură. Trebuie să te duci pe el. Lăsați-mi mă mie. Păi dă, intră pe el, ce n-ai bine, nu-ți fie frică. Bă, eu n-am nimic al mine. Plecați mă de aici, că-l mor eu. A, m-am omorât. Nu mă uit. Nu mă uit. Am 33. Las. Că... Nu e ce la lemn. Stai că eu am doar... E am un lemn. Mai aveam un lemn. Păi du-te acolo, că ai murit. Mi-am luat itemele, dar mai aveam încă 30. Eu? Păi eu am. Bă, Gabi, tu ai ceva? Eu am 30. Eu am 33. Eu am 33. Tu cât ai ăsta, Alexe? 33. Am 2 stacurile mele. Bă, uite itemele tale. Ale Schelete, tale. aveți grijă. Ale tale, bă. M-am omorât, aveți grijă, vine un schelete. Haide, bă, Gabi. Gabi, uite, ia-ți itemele. Stai așa, ia-mi-le tu. Că-l omor. Eu sunt ăla. Moară la dată. Sunt paznicul. Vă apăr de zombie. Bă, eu n-am niciun item. Deci, I-am 2 stack. mă, m-a sipilit cu Eu am aproape 3. Eu gata, le fac. Eu vă apăr. Nu faceți casă. Bă, mă omoară unul. Unde? Uite, mă. Stai că vine la tine. Răși aici grijă. Unde e? Nu știu. Stai că mai aveam puțin și să fie și să S-a omorât? Bă, Răș. sunt morții, mătii. Mere. Nu mai ești în siguranță pe normal. Și ce vrei, mă, frate? Adică nu ești. Hai că am luat eu sabii. Gabi nu se descurcă ca un paznic. Da, nu e bun. Bă, Ia, lăsați-mă să vă omoare. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. păi de ce nu te duci pe ei când vin? Păi mă duc, nebunule. Dar ia-ți itemele. Păi le-am luat eu, ce să mai n-avem. Dă-i-le că... E, lasă că aveau sabii. Păi dă-mi. Și dă-i eu ca să ne apere. Ai răbdare să fac și eu. Pune-mi eu în chest. O că ți-o pun disperatule. Am zis, n-am zis, nu m-am gândit. Știi, Nebunule, da. ți-am zis doar. Da, că ți le pun să fac și eu astea. Trebuie să apăs ca nebunul. Încă 2 mere. Bă, da, mere găsesc într-una, mă. Mamă, câte fac.
Bă, da, cam atât a fost și pentru azi. Cred că v-a plăcut acest episod. Nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați și să lăsați un comentariu. Pa! Eu am fost Rareș și ne vedem data viitoare. Pa!